servicii mai am? Partea de SkyDrive. Am sărit peste Spaces. SkyDrive-ul reprezintă hard disk-ul virtual. De ce este foarte interesant? Pe SkyDrive sunt salvate de fapt și pozele noastre. Vedeți că am aici un director. Am să pun toate folderele mele. Implicit am mai multe foldere. Folderul public, da? Foldere private, foldere de preferințe și folderele de fotografii. Sunt exact ca și directoarele. Acum, vedeți, câteva sunt marcate cu lăcățel. Alea sunt disponibile doar mie. Da? De exemplu, la partea de prezentări, eu aici am mai multe prezentări. Am 3, inclusiv prezentarea de astăzi, am salvat-o pe SkyDrive. Și când aleg să descarc una, doar eu am acces la acest director. Prietenii mei nu-l văd, cineva care este online nu-l vede. Când fac click pe ea, ok, pot să o salvez. Salvez pe desktop. Viteza de descărcare este undeva la 40 de K. Seara am prins prin Romtelecom și 400 de K. Ok? Oricum este mai bun. Te rog. De curiozitate, știu că în Windows Live, cel timpul la Free Live, nu există un serviciu de genul Google Docs. La documente de genul ăsta nu era mai simplu să se deschidă într-unul din ăla și să nu care să dau click pentru download? Există în proiectare, nu este pe Windows Live, este pe Office Live. Sau pe Office Live. Se află în proiectare, este în beta, să zic așa, nu este final. Aici sunt serviciile care într-adevăr sunt finale. O să vedem și câteva din serviciile mai spectaculoase de la Microsoft și care sunt și în dezvoltare, ce se poate face cu ele. Ok, o să dau cancel. Practic, seara e chiar o viteză foarte bună de download. Da? Deci îl puteți folosi cu încredere, inclusiv pentru transferuri. Creați un cont de Live ID, aveți 25 de giga pe SkyDrive, puneți pe directoarele publice ce vreți voi fișiere. Mai mult, vedeți, mi se dă și adresa web. Ok? Deci, practic, cu această adresă web, eu pot să accesez, pot să pun pe blog, să se descarce un fișier chiar și de 100-200 de mega, fără niciun problem. Bun, ca idee, ce fel de fișiere poți să uploadez pe SkyDrive? Orice. Deci, putem să folosim o tonă de MP3 și le fac publice. Da, există. Nu există nicio problemă în a pune o tonă de MP3-uri pe SkyDrive și a le face publice. Responsabilitatea conținutului aparține utilizatorului. Am înțeles. Dacă există plângeri de copyright, normal, se anumite acțiuni.